În zilele noastre, să fii la curent cu tehnologia este esențial pentru a obține succesul. Din acest motiv, tehnologia de recunoaștere optică a caracterelor devine din ce în ce mai importantă pentru a ne gestiona documentele. Bun venit la cafeaua de digitalizare! Sunt Claudia Ștefan, profesor de informatică și la cafeaua de astăzi obținem împreună succesul cu tehnologia de recunoaștere a caracterelor, care convertește imagini sau documente scanate în documente inteligente, editabile și căutabile. Pe măsură ce tehnologia devine mai avansată și viteza de scanare a documentelor se îmbunătățește în mod constant, recunoașterea optică a caracterelor ne poate ajuta să gestionăm mai bine documentele, transformând documentele de hârtie în informații digitale, pentru a avea mai multă flexibilitate și control asupra documentelor și pentru a economisi mult timp, efort și mai ales mulți nervi. Extragerea textului dintr-un fișier imagine poate fi o sarcină dificilă. Din fericire, tehnologia de recunoaștere optică a caracterelor face acest lucru mult mai simplu. Există mai multe instrumente disponibile pentru a extrage text dintr-o imagine și sunt șanse să fi folosit deja unele dintre acestea. La cafeaua de digitalizare de astăzi vom explora 3 dintre acestea. Începem cu Google Docs, care ne oferă o funcție de recunoaștere optică a caracterelor integrată, ce ne permite să extragem textul dintr-o imagine și nu trebuie să instalăm nimic pe calculatorul nostru. Avem nevoie doar de un cont Google. Accesează google.com, conectează-te la contul Google, iar în colțul din dreapta sus faci click pe meniul de aplicații și selectezi Drive. Pe Google Drive poți acum să încarci prin glisare fișierul imagine sau PDF din care vrei să extragi textul. Poți extrage textul din majoritatea fișierelor de tip imagine și din fișiere PDF. După ce ai terminat de încărcat fișierul, faci click dreapta pe el și selectezi opțiunea Deschideți cu documente Google. Când se deschide în Google Docs, ar trebui să vezi fișierul imagine original cu textul extras de dedesubtul lui. E super fain și simplu, așa e? Acum poți copia acest text și îl poți folosi oriunde vrei. De asemenea, poți merge la meniul Fișier pentru a descărca un document Word sau PDF. Literatura din acest secol digital și-a găsit o nouă formă de expresie în imagini digitale. Acestea sunt acum folosite pentru a face o declarație sau pentru a transmite o anumită emoție, prin intermediul cărora oamenii își pot exprima sentimentele și ideile. Cu toate acestea, uneori unii dintre noi își pot dori să extragă textul în aceste imagini digitale, astfel încât să-l utilizăm într-o formă mult mai accesibilă. Pentru acest lucru vom folosi o aplicație pe care probabil o ai deja instalată pe calculator, OneNote de la Microsoft. Microsoft OneNote este un instrument puternic care îți permite să extragi textul dintr-o imagine. Poți instala OneNote din magazinul de aplicații dacă nu l-ai deja instalat pe calculator. Deschide OneNote și apoi inserează imaginea sau trage imaginea prin glisare într-una dintre pagini. Apoi faci click dreapta pe imagine și în meniul contextual mergi la opțiunea Textul din imagine poate fi căutat, unde te asiguri că opțiunea nu este dezactivată. Faci încă o dată click dreapta pe imagine și selectezi din meniu opțiunea Copiere text din imagine. Acest lucru adaugă textul în memoria temporară a calculatorului. Acum îl poți lipi oriunde altundeva și îl poți prelucra oricum dorești. Dacă ești un fan a Războiului Stelelor ca mine, atunci știi cât de dificil poate fi să găsești informații despre film și personaje într-o imagine. În continuare, vom folosi instrumentul gratuit ShareX pentru a copia textul din imaginea mea preferată din Războiul Stelelor, pentru a obține informații despre personaje și evenimente. Dacă n-ai auzit niciodată de ShareX până acum, acesta este de departe unul dintre cele mai puternice instrumente de captură de ecran. Descarcă aplicația din magazinul de aplicații Microsoft sau dă click pe linkul din descrierea videoclipului. După ce ai terminat de instalat ShareX,
În partea stângă faci click pe instrumente și vei vedea o opțiune de recunoaștere optică a caracterelor. Întâi va trebui să deschizi imaginea din care vrei să obții textul. Apoi te întorci la ShareX și în partea stângă faci click pe instrumente și selectezi opțiunea de recunoaștere optică a caracterelor. După care evidențiezi textul din imaginea deschisă. ShareX va identifica textul și acesta arată acum ca textul din această fereastră de previzualizare. Faci click pe Copy All și poți lipi textul într-un document pentru a-l putea prelucra. Unul dintre lucrurile care îmi plac foarte mult la utilizarea aplicației ShareX este că ai opțiunea de a avea textul doar pe o singură linie, astfel încât să elimini pauzele dintre paragrafe dacă nu ai nevoie de ele. Tehnologia de recunoaștere optică a caracterelor a revoluționat prelucrarea documentelor digitale și a făcut ca acest proces să fie mult mai rapid și mai eficient. Folosește recunoașterea optică a caracterelor pentru a economisi timp și bani și pentru a obține succesul. Abonează-te la canalul de YouTube Clau Academy și ne vedem la următoarea cafea de digitalizare.